tuturor și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi o să vă explic skinurile astea toate 3 Akatsuki clanul Akatsuki. De fapt, toate skinurile astea sunt din Naruto. Poate v-ați dat seama. Începem cu Tengu Mike. Tengu Mike are această de ploaie pe cap care o poartă japonezii și în spate are un felinar și nu la fel două felinare care se pun noaptea. E ceva călugăr. Kitsume Lola. Nu știu dacă v-ați dat seama, dar Kitsume Lola are vulpea cu 9 cozi în spate, din Naruto. Chiar dacă are 8 cozi, de fapt, aia semnifică vulpea cu 9 cozi, are și un halat ca Naruto, masca aia, o știți și voi de la Anbu, din Naruto. Deci, ce să mai... Se vede clar că vulpea asta e vulpea cu 9 cozi. Aia semnifică. Aia... De acolo s-a inspirat. După avem pe Oni Otis, al treilea skin. Vedem că are masca care o folosea și Orochimaru. Are o sabie de samurai, are echipamentul ăla, ce-l avea și Madara. Îl are pe umeri. Masca aia e din Naruto, originală. În rest, nu. Acum o să dăm și un try cu fiecare, să vedem dacă mai descoperim ceva. Dacă vă place acest videoclip, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Oh, ce fain e hit-ul. Nu știu dacă v-ați dat seama, dar hit-ul sunt norișorii de Akatsuki. Clanul Akatsuki de fost format Naruto. Aveau pe halat norișorii ăștia. Acolo erau roșii, aici sunt albastre. Ultimata. Ultimata e o stea, steaua aia numai că e un pic cam schimbată. Dar hit-ul e foarte da, sunt norișori de pe halatul celor de la Akatsuki. Organizația Akatsuki din Naruto. Eu nu o să cumpăr niciun skin dintre astea 3. Mi se pare prea scumpe, nici n-am gemurile necesare acum. Am băgat niciun bani în joc și n-am gemuri acum. Lola. Să vedem ce hit are. Dă cu ceva crank. Lasă pe jos. Dă și altă culoare. Nu observ foarte bine, dar dă cu ceva flori. Așa cred, dă cu ceva flori. Hai că îl testăm și pe Tengu Mike. E ceva samurai. Ceva samurai. Care și încălțămintea. E ceva samurai. Și în cap e de ploaie. O fac japoneză. Dă cu acele lămpi felinare, cum se cheamă, care le au japonezii. Și văd că atunci când nimerește, neapărat când explodează, scoate la fel niște norișori Akatsuki, numai că mai mici. Ultima dată.
Da, ați văzut, la ultima dată scoate niște norișori mai mari, se observă. Ultima dată e un felinar mai mare. Ultima dată un felinar mare care se pune la barul de alea din Japonia. Deci ăla e Kitsune, ceva legat de vulpe și masca din Ambu. Asta Oti care de samurai și masca lor Orochimaru, ce-o folosit-o. Tengu Mike e ceva, un samurai ceva. Nu un samurai, un călugăr ceva, tot din Naruto. Haideți să jucăm și un match. Dacă tot suntem în push spre 40.000. Și fundalul ăsta e ceva de Japonia, de China, cum e poarta aia. Foarte frumos fundalul. Poarta aia e în China, Tirol. Suntem în solo, la 560 mulți foarte mulți teameri la trofeele astea. Oh, Byron. Vine și Mortis. O pleca bine. Ne-am omorât reciproc. Care avem și pe plus. Vedeți aici în spatele Otis, poarta asta e ceva stil chinezesc, porțile astea. Are legătură și cu Naruto, dar și cu China, Japonia. E clar că are legătură cu Naruto, că și scrie aici Akatsuki Clan. Akatsuki Clan, clanul Akatsuki din Naruto. Dar de fapt Naruto era o organizație, nu era un clan. Bun, cam asta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să vedeți următoarele videoclipuri, primii să fiți care o să vedeți videoclipul postat.